Bună seara, bine v-am regăsit. Este ora 18, începe Doctor Medica la Medica TV și astăzi vă propun să povestim despre femeia mereu tânără, pentru că a început luna martie, a venit primăvara. Vreau să vorbim despre noi, doamnelor și domnișoarelor, indiferent de vârsta pe care o avem, să rămânem frumoase, sănătoase, voioase. Alături de noi va fi doamna doctor Ruxandra Constantina, medic de familie, competență în apifitoterapie. Apoi, în partea a doua a emisiunii, începând cu ora 19, vom vorbi despre artroscopie de șold, despre protezarea șoldului, cu domnul doctor George Ovidiu Muntean, medic primar ortopedie și traumatologie, doctor în științe medicale, coordonatorul departamentului chirurgie, Spitalul Regina Maria Brașov. Nu uitați că și astăzi numărul nostru de telefon vă stă la dispoziție. Colegii mei l-au afișat deja pe ecran: 0310699956. Ne puteți suna, ne puteți adresa întrebări. La fel, pe pagina de Facebook la Medica TV suntem în direct alături de voi și puteți lăsa mesaje. Pe pagina mea personală, Simona Bălănescu, voi răspunde pe toate. Mă bucur că suntem împreună și că avem ocazia să povestim din nou lucruri interesante. Spuneam că în prima parte a emisiunii o să vorbim despre femeia mereu tânără, indiferent de vârsta pe care o avem. Alături de noi în platou se află doamna doctor Ruxandra Constantina, medic de familie, competență în apifitoterapie. Mă bucur să te revăd, Ruxandra, bun venit și să ai o primăvară senină și frumoasă. Mulțumesc și mulțumesc pentru invitația de a ne face emisiunea noastră de acum în pământ. A devenit un obicei ca în săptămâna dedicată femeii să avem și o emisiune dedicată femeilor. Și mulțumesc ție și Medica pentru invitație. Mulțumim și noi că ai acceptat invitația noastră. Uite, aș vrea să încep cu un citat. Natura îți dă fața pe care o ai la 20 de ani, viața îți modelează fața pe care o ai la 30 de ani, dar la 50 de ani ai fața pe care o meriți. Foarte da, frumos, foarte frumos și adevărat, așa este. Pentru că dacă atunci când suntem tinere avem frumusețea aceea naturală de care tinerele ar trebui să profite și nu la 18-20 de ani ele să arate deja îmbătrânite ca la 30-40, în sfârșit e o opțiune total nesănătoasă. După aceea însă trebuie puțin să avem grijă de noi, pentru că aceasta este evoluția sau involuția normală și a pielii și a celulelor organismului și cu puțină grijă reușim să nu îmbătrânim prematur, că toți îmbătrânim la un moment dat. Dar, cum spun de atâtea ori, îmbătrânirea nu înseamnă, sau avansarea în vârstă, nu înseamnă că trebuie să ni se umfle picioarele, să ne doară articulațiile, să avem tulburări de memorie și de concentrare accentuate, că toți mai uităm și mai ales când suntem foarte agitați, stresați, obosiți. Și tinerii, exact. Eu când mă plâng și zic sunt puțin îngrijorată pentru că am început să uit, să am tulburări de memorie, sar cei tineri de 40 din jurul meu și spune: păi să vedeți ce am pățit eu și zic, atunci mă simt mai bine, m-am liniștit. E stresul care, de fapt stresul este cel mai mare dușman al tuturor și în special pentru noi femeile, pentru că un stres prelungit ne dezechilibrează balanța hormonală și duce la diferite probleme, inclusiv fertilitatea. Ceea ce este o mare problemă pentru o femeie, pentru că eu cred că orice femeie își dorește la un moment dat să devină mămică, da, exact. Și uite, mai citam că în Uniunea Europeană femeile trăiesc în medie cu 5,5 ani mai mult decât bărbații. Asta se știe cumva și de acea protecție cardiovasculară până a intrat femeia la menopauză. Când a intrat la menopauză își pierde această protecție. Iar în România speranța medie de viață este de 74,2 ani. La 78 la femei și 70 la bărbați. Da. Deci femeile trăiesc mai mult. Să căutăm niște cauze obiective. Femeile duc un stil de viață mai sănătos sau sunt mai atente, eu așa zic, sunt mai atente cu stilul de viață, își fac analizele, merg la medic. Eu mă uit că totdeauna prima dată la cabinet va veni doamna și apoi la duce și dacă s-a simțit bine, este mulțumită de discuție, de tratament, mă sună ce pot să vin și cu soțul, zic da, dar doar dacă vrea. Da, și pe soț îl aduce mai mult forțat, obligat. Și după aceea, la început poate vine doar de gura doamnei, dar după aceea
chiar dezvoltăm o relație foarte frumoasă, pentru că realizează, bărbaților trebuie doar să le atragi atenția și să le spui că aia nu e bine, că acolo s-ar putea să fie, pentru că ei sunt mai fricoși decât noi și dacă le tragi un semnal de alarmă, atunci sigur o să facă tot ce e posibil ca să-și prelungească tinerețea și calitatea vieții, nu? Da, și calitatea vieții, exact. Da. Păi, hai să vedem, Ruxandra, cum vrei să o luăm pe categorii de vârstă? Începem cu pubertatea. Ar trebui pubertatea, să începem, da. că atunci apare acea furtună hormonală, care e din ce în ce mai accentuată, observ, și la băieți și la fete. Da, și pubertatea care începe de la vârste din ce în ce mai mici. Da, apare și la 10 și la 11 ani, cu apariția ciclului, a caracterelor sexuale și cu o întreagă pleiadă de tulburări psihoemoționale. Și aici trebuie să fim foarte atenți, să mergem, dacă este cazul și dacă vedem că toate aceste probleme se accentuează, să mergem la un medic cu copilul, să de fapt nu mai e copil, e adolescent, să stăm de vorbă, să vedem ce îl nemulțumește, pentru că în această perioadă să știți că sunt foarte multe cauze care țin de relația cu mama, cu tata, deci relația în familie, poate au probleme la servici, apare acel fenomen de bullying, care este devastator pentru psihicul unui copil, mai ales dacă este sensibil. Și orice problemă care apare, inclusiv am văzut la copii probleme de digestie, sunt constipați, au balonări, gaze, ceea ce nu este normal și atunci trebuie să vedem. Eu totdeauna am zis, educația trebuie să înceapă cu părinții și cu bunicii, nu cu copilul, pentru că de cele mai multe ori copilul este rezultatul a ceea ce vede în primul rând în familie și după aceea în societate și în colectivitatea lui. Da. Și chiar dacă spune, da, dar nu mă mai ascultă, că face ce zic ceilalți, să știți că e adevărat și nu. Dacă tu impri în copilului niște concepții sănătoase și un stil de viață sănătos, asta înseamnă că nu se va duce la o petrecere și nu va mânca ori pizza sau băuturile acelea din comerț. Astea nu se pun, că trebuie și el acolo să fie în rând cu ceilalți. Nu trebuie să facă notă discordantă, dar viața de zi cu zi trebuie să o desfășurăm în niște limite sănătoase. Adică spui că aceste obiceiuri nesănătoase, dacă sunt odată la nu știu cât timp când ai ieșit, uite, la sigur, o zi monomastică sau în oraș, sporadice, da, să nu fie stil de viață, adică exact, în fiecare zi să consumi ceva nesănătos. Devine un obicei. Devine un obicei și organismul firește va avea de suferit. Am avut tineri adolescenți care aveau pur și simplu un tremor, parcă era parkinsonian sau tremorul senil, de la consum exagerat de acele băuturi din comerț energizante și care creează dependență. Somnului, da. Și lipsa somnului ne mai spun. Da. Dar acum, dacă tot părinții se culcă la 12:01, să știți că și copiii nu se va ce copilul să închide lumina, să închide ușa, pentru că vă va auzi pe acolo că sunteți și asta se întâmplă. Deci noi trebuie să mergem întâi la culcare. Să știi că am încercat și varianta asta și m-am trezit peste jumătate de oră și tot nu dăduseră stingerea. Pentru că da, așa s-a obișnuit, deci s-a creat acest obicei de a nu se culca înainte de 12 și totuși ei se scoală, ăștia mici se scoală de vreme, că încep la 8 cel mai târziu școala și ei nu-și fac programul de somn și ne mirăm de ce sunt agitați și nervoși și nu ne mai și nu ne mai înțelegem cu ei și nici performanțele școlare nu mai sunt poate cele care ar trebui atunci când ești odihnit, sigur, altfel înțelegi, sigur, altfel reții, altfel... Așa, eu am o prietenă care este profesoară de matematică și a spus și este o profesoară extraordinară și bună și înțelegătoare, de aici nu știu că acești copii nu mai vor să învețe. În primul rând că vin cu niște carențe din ciclu primar, care greu le acoperi, mai ales că e vorba de matematică, da? La literatură mai citești și un comentariu, citești roman, la matematică dacă n-ai făcut. Și nu mai vor, pur și simplu, ei nu înțeleg, nu vor, nu le place. Da. E o problemă. Eu nu mi-aș mai dori acum să am un copil mic, da, exact, da. Pentru că și pe vremea aia erau totuși alte timpuri, adică copiii nu erau chiar așa de nervoși, ne mai ascultau. Acum fiecare generație se și dezvoltă mult mai repede, are pretenții și are personalitate puternică. Deci în perioada de pubertate, atenție la tot ce înseamnă un stil de viață sănătos, este foarte important și la fete
stilul de viață sănătos, respectiv de acum încep să aibă probleme de greutate sau să creadă că au probleme de greutate și să țină tot felul de diete restrictive. Unele se pufoșesc și au și problema celulitei, altele s-ar în extrema ilaltă și sunt prea slabe, exact, și țin tot felul de cure sau își provoacă, își provoacă cu purgative și nu este ok. Dezechilibrele sunt și imediate, pierd apă, pierd minerale, dar pe termen lung vor apărea tulburările de ciclu și chiar infertilitatea. Atenție, și sunt celelalte persoane cărora parcă nu le pasă, mănâncă, oricum își expun ostentativ problema, pentru că este o problemă. Obezitatea este o boală, să ne înțelegem, nu în ordin estetic. Și dacă nu înțelegi de la vârsta asta că nu trebuie să te mândrești cu ea, ci din contră, trebuie să ți-o asumi și să încerci să rezolvi. Sigur, sigur. Da. Acnea, deja apar coșurile sau în adolescență? Noi acum eram în pubertate. Eram în pubertate, ne apropiem după 14, exact, până în 12, 18, 19, 20 de ani. Da, am observat apariția acneei și la băieți și la fete. Și de multe ori parcă a fost mai greu de tratat la băieți decât la fete. E o problemă care ține de un dezechilibru hormonal, ține de un dezechilibru la nivelul pielii, ține și de stilul de viață, deși noile teorii medicale arată că nu mai contează neapărat ce mănânci sau ciocolată. Ba da, contează, totul contează în viața asta, clar. Și atunci trebuie ca să fim foarte atenți. Acnea are un efect devastator, nu numai estetic, ci asupra vieții sociale. Copilul se simte că toată lumea se uită la el, că râde de el, că nu este tolerat, nu mai vrea să iasă în societate și nu este ok. Deci trebuie tratată cu cea mai mare seriozitate. Și fix sunt la vârsta în care își dezvoltă personalitatea, oricum sunt tulburările hormonale, dacă mai apare și stresul ăsta cu coșurile, nu e bine deloc. Exact, exact. Și încearcă să și le ascundă straturi de fond de ten și de pudră și nu fac decât să blocheze și mai mult porii, da? Și atunci problema devine psihoemoțională. E foarte important. Și trebuie tratamente există, dar trebuie doar să le identificăm și să mergem la specialistul care deci nu lăsăm fetița adolescentă nu, ideea că va trece, nu, s-ar putea să nu treacă. Exact, pentru că mai există și acest mit că odată ce își începe viața sexuală, lucrurile se rezolvă. Nu este așa. Sigur. Ar fi cea mai simplă soluție atunci, am găsit. Nu este așa. Și mai ales că vârsta a scăzut la fel de început pentru viața sexuală, din nefericire, zic eu. Da, pentru că, bine, ei sunt mai pregătiți acum pentru că au această furtună hormonală care apare mult mai devreme și organismul începe să aibă alte dorințe și necesități și simțiri, dar la nivelul psihicului și la nivel emoțional, eu zic că nu sunt pregătiți să înceapă o viață sexuală foarte devreme. Da. Bun, și dacă tot vorbeam și de începutul vieții sexuale, mersul la ginecolog. Bine, poate că ar trebui ca fetița împreună cu mama să meargă la ginecolog înainte de începutul vieții sexuale, tocmai ca să afle niște lucruri legate de contracepție, de protecție. Nu neapărat să te duci la ginecolog, dar trebuie să vorbești tu cu mama. Exact. Trebuie să vorbești tu ca mamă și să explici, sau tu ca tată, că și băieții pot avea probleme, da? În momentul când... noi azi am zis că vorbim de femei, de fetițe, de femei la orice vârstă, dar sfaturile rămân valabile și pentru băieții. Deci nu trebuie să ne ferim, oricum societatea a evoluat, pentru că pe vremea mea, știu, nu se vorbea în familie, era considerat subiect tabu și ne descurcam și aflam și noi cum puteam. Eu știu că eram studentă la medicină și lumea credea că știu orice despre hormoni și despre viața sexuală și tot timpul lumea mă întreba, dar zic, nu le știu nici eu chiar pe toate. Dar chiar dacă sunt, pentru că nu aveau altă sursă de informație. Acum e de ajuns să pui un cuvânt pe net și îți apare tot ce vrei și nu vrei, da? Și informații greșite și informații eronate. Și de asta vă spun, fiți foarte atenți și încercați să rămâneți alături de copil ca să vină să vă spună și când greșește și când nu. Pentru că cu aceste pastile de slăbit care se găsesc pe piață, se găsesc și pe net.
provenind din zone, din țări, nici nu știm ce e acolo în acea pastilă. Ce conțin, da. Exact. Și atunci se și infometează, iau și pastile și au fost și cazuri când pur și simplu copilul a murit. Da? Așa că mare atenție. Hai să vedem că avem un telefon. Bună seara, înțeleg că doamna Diana din București dorește să intre în legătură telefonică directă. Bună seara, bun venit! Bună seara, Diana Tomescu este numele meu. Bună seara și doamnei doctor. Eu de profesie sunt cosmetician și aș vrea să întreb pe doamna doctor, pentru că ne confruntăm din ce în ce mai des cu acnee la adolescenți, iar alături de o rutină corectă aș ruga-o pe doamna doctor să ne spună din punctul dânsei de vedere medical care ar fi sfatul în acest caz. Mulțumim mult de tot pentru telefon și foarte interesantă și întrebarea. Mulțumesc pentru întrebare, Diana, chiar este foarte bună. Pentru că și eu m-am confruntat cu cazuri din acestea în care fie s-a dus direct la cosmetician. Am făcut și eu asta cu fata mea, să știți, pentru că cosmeticiana era foarte bună, dar nu era specialist, nu știa ce trebuie și ce produse. Și pur și simplu a avut o erupție pe față de, n-am știut, mi-era mie frică de ce o să se întâmple cu psihicul ei, în primul rând. Da? Deci prima dată, în momentul când este o acnee, mergem la un medic specialist. Medicul specialist este medicul dermatolog. Și el ne va spune, ne va da niște indicații, ne va recomanda niște analize, da? Și după aceea, ținând cont și de recomandările medicului dermatolog, mergem la un medic apifitoterapeut care poate să ne dea un tratament în paralel, sau poate medicul dermatolog a zis că nu este nevoie să ia medicamente și atunci încercăm noi cu diferite plante, extracte naturale să reglăm acnea. Și neapărat, odată la o lună, la 2, la 3 luni, trebuie mers și la o cosmeticiană cu experiență în tratarea acneei și care folosește acele produse specifice, că știm că sunt produse pe care le putem folosi și noi acasă, cu atât mai mult într-un salon cosmetic, special pentru tenul acneic, da? Și atunci, îmbinând aceste etape, într-adevăr, rezultatele, șansa de a scăpa de acne sunt mult mai mari. Deci nu trebuie să mergem așa. În echipă dermatolog. Sigur, eu așa și văd. Cosmeticianul care știe ce are de făcut, așa cum ar fi Diana, exact. Da? Pentru că ea ne-a sunat și uite ce frumos a pus problema și a ridicat această problemă, ți-a pus această întrebare, tocmai pentru a ști cum este mai bine de făcut. Exact. Mulțumim, Diana. Mai ai și o altă întrebare? Mulțumim. Vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc mult. Seară frumoasă. Mulțumim pentru întrebare și mult succes să faci tratamente potrivite astfel încât să le ajuți pe adolescentele care vin la tine și să obțină rezultatele dorite. Adică să scape de coșuri. Dacă toți suntem în zona asta a cosmetice, estetice, aș vrea să ne oprim puțin aici. De ce? Pentru că este nevoie de o curățare a tenului periodică, chiar și la 20, la 30 de ani, de aplicarea unei creme de hidratare, dar potrivit tenului, tipului și de ten și tenului tânăr. Exact. Da? Aici nu ne punem problema de riduri, de folosirea cremelor de protecție fotosolară, la fel în funcție de tipul de ten. Aici doar că am început să exagerăm și văd tinere de 14, 18, 19 ani care încep să se ducă să-și facă tot felul de intervenții estetice, crezând că le-a apărut rid sau mai știu eu ce vor să schimbe, da? Folosind cosmetice total nepotrivite vârstei lor. De asta este foarte important să avem cosmeticiana, esteticiana noastră de încredere, așa cum avem fiecare dintre noi, și periodic să mergem, pornind de obicei, eu știu că am avut și cosmeticiană pe care s-a transmis din mamă în fiică. Da? Este foarte important. N-avem cum, așa cum multă lume îmi spune, dar nu m-am demachiat, că eu nu m-am machiat. Nu ne demachiem doar de machiaj, ci de toate impuritățile, mai ales trăind într-un oraș mare. Vă dați seama ce este pe tenul nostru. Atunci trebuie demachiat. Păi și se vede, chiar dacă n-ai avut machiaj în ziua respectivă, dacă ți-ai demachiat, rămâne pe cotonelul alb, se vede. Sigur, e întâi demachiare, după aia un tonic, da, cu alcool sau fără alcool, sau de apă micelară, exact, și după aceea aplicarea
pentru persoanele cu un ten matur, aplicarea unei creme de noapte pentru regenerare, hidratare. Da, pentru cele mai tinere, cred că rehidratare sau hidratare este suficientă. Și este cremă. apa termală. Sau apa termală, exact, da. Nu mai zic că și fetițele la 10 ani, la 11 ani au rutină de skincare, adică e o mare modă. Și eu am discuțiile astea acasă. Dar depinde ce conțin acele... Spun, da, adică eu trebuie să am grijă pentru că Rebecca este foarte preocupată de partea asta, că ziceai că poate mai sunt care uită să se demacheze, iar astea alte mici sunt mult prea focusate pe așa ceva. Bun. Mai înaintăm un pic în vârstă, nu știu, alte probleme la 20 de ani, am spus, atenție, da, cu pentru începerea controlele ginecologice și viața sexuală. Bolile cu transmitere sexuală, care din nou sunt în și prim boli plan. cu transmitere sexuală și riscul unei sarcini nedorite, pentru că din nefericire încă avem mămici copii cu copii, adică exact. Sau copii incredibil. care fac avorturi și nici asta nu este ok. Un avort făcut la o vârstă fragedă poate să provoace chiar sterilitate. Deci de asta fiecare etapă trebuie să aibă acțiunile și țelurile și dorințele ei, dar atenție la sarcină de dorită, la boli cu transmitere sexuală, e foarte important. Și în perioada asta apare consumul, acum ați văzut, de droguri, care este foarte răspândit, consum de alcool în combinație cu energizante. Toate mai devreme sau mai târziu își vor pune amprenta și vor determina boli cardiovasculare, hipertensiune, chiar accidente vasculare. Da, și nu ni le dorim. Încărcarea ficatului, steatoză, hepatică mergând și până la ciroză, consum exagerat de alcool poate să dea o steatohepatită alcoolică și ciroză. Spuneam de începutul vieții sexuale, poate că ideal ar fi până să-și înceapă viața sexuală, fetița să fie și vaccinată în HPV, pentru că... Este, pentru că se pare că în țările în care s-a practicat în proporție foarte mare s-a eradicat. Și nu doar la fetițe, în țările de care spui, ci și la băieți, și iată că ei se pare că ușor, ușor au scăpat de cancerul de col uterin. La noi, din nefericire, încă avem în poziție fruntașă, exact, îngrijorătoare și chiar și cu mortalitate. Da? Și atunci, aici este, zic eu, de datoria a părintelui să se ducă, să vorbească cu medicul ginecolog, cu medicul de familie, să ia toate informațiile și să acționeze, pentru că noi suntem în primul rând răspunzători de viața copilului. Așa cum i-am dat viață, după aceea suntem răspunzători și de cum îl creștem. Da, și ar fi minunat, iată, dacă există această protecție, să o oferim. Asta nu înseamnă că, pe urmă, nu trebuie la fel să aibă grijă, să-și facă periodic controalele, odată începută viața sexuală, nu? Odată pe an, indiferent de vârsta femeii, ar trebui mers la medicul ginecolog, făcut ecografie, testul Papeș-Baba Nicolau. Da, știu, odată la câțiva ani, depinde de vârstă. La noi o mare problemă, pentru că nici femeile mature, 30, 40, 50, femeile intrate la menopauză, când crește riscul de cancer ovarian, de sân, nici atunci nu mergem. O mare problemă și o mare problemă a sistemului medical, pentru că și medicii ar trebui periodic, pornind de la medicul de bază, medicul de familie, să solicite pacientului să se prezinte la un consult, la un control și să-i recomande aceste, pentru că sunt țări în care dacă nu te prezinți, în momentul când te-ai îmbolnăvit și se uită și vede când ți-ai făcut controalele de rutine, s-ar putea să-ți plătești și spitalizarea și analizele. Și atunci de teama că îți pierzi serviciile... Adică este prevenția, într-un fel, prevenție impusă, obligatorie, dar e vorba de sănătatea noastră. Și dacă noi nu suntem conștienți, medicul e dator măcar să ne atragă atenția. Atât. Pentru că și la mine la cabinet, chiar dacă le recomand suplimente și produse naturiste, totdeauna le recomand și analize, le recomand un consult la un medic de specialitate, dar pentru că mi se pare că medicina asta este medicină integrativă în care noi toți trebuie să conlucrăm spre binele pacientului. Da, bun. Uite că sosesc deja mesajele. O să repet și numărul de telefon 0310 699956. Ne puteți suna și ne puteți adresa întrebări în direct. Iar pe pagina de Facebook la Medica TV suntem live alături de voi. La fel pe pagina mea personală, pe Simona Bălănescu, pe pagina de Facebook. Uite, doamna Dorina Ciocea ne salută, ne spune bună seara. Bună seara, doamna Dorina, vă salutăm și noi. Nicoleta Ciontoiu ne întreabă
cum reducem alimentar rezistența la insulină. Da, rezistența la insulină e o mare problemă care provoacă nu numai diabet. Să știți că și sindromul ovarilor polichistice de multe ori este legat de această rezistență la insulină. Și kilograme în plus, nu? Și kilograme adică în plus, nu reușești sigur, să slăbești. Sigur. Sindrom metabolic, da. Adică asta ce înseamnă colesterol crescut, glicemie, poate să apară și o tensiune arterială crescută, circumferința abdominală crescută. Adică acea grăsime depusă cam aici peste, în jurul la nivelul taliei, dacă luăm peste 88 la femei, peste 88 de centimetri la femei și 104 la bărbați, deja este un semnal de alarmă. Da? Rezistența la insulină poate fi scăzută în primul rând, bineînțeles, printr-un stil de viață sănătos și aici spunem alimentație, eliminând tot ce îmi provoacă inflamație în organism. Nu numai zahărul. Gândiți-vă că zahărul este conținut în 77% dintre alimentele care există pe piață. Enorm, da? Și atunci, eliminând snacks-uri, chipsuri, patiseria din comerț face foarte rău, sucurile, mâncarea tip fast food, junk da? food. Exact, consumăm rol antiinflamator, peștele, fructele de mare, nuci, alune, caju, oleaginoasele, legumele cu frunze verzi, cruciferele, varză, brocoli, consumăm murăturile, încă varza murată, încă este foarte bună în saramură, dacă nu avem probiotice. Exact, ne asigurăm de o bună floră microbiană care influențează foarte mult și imunitatea, dar și rezistența la insulină, da? Dacă avem tulburări de digestie, constipație, trebuie să ne facem niște analize și există și teste. Există teste de disbioză care arată exact dezechilibrul ce e în plus, ce e în minus. Sigur că da. Teste de inflamație care ne arată. Deci n-ar mai trebui medicina viitorului. Este medicină de precizie. Ca și acele recomandări generale de trăiește sănătos și mănâncă sănătos. Nu există așa ceva. Trebuie să ne adaptăm omului problemele, etapei de vârstă, nivelului de activitate, da? Și de aceea este foarte important să ne facem niște analize care să ne determine exact de ce avem nevoie, pentru că dacă până acum am crescut cu ideea că genetica ne influențează și dacă părinții au avut cancer, gata, nu mai ai nicio șansă, e sabia deasupra. Lucrurile s-au schimbat și a apărut epigenetica, care ne arată că stilul de viață are o importanță de 70-80%, 30% e genetică, restul e epigenetic. În epigenetică intră alimentație, hidratare, respectarea orelor de odihnă, mișcarea. Mișcarea e foarte importantă pentru scăderea rezistenței la insulină. Deci nu e suficient doar regimul alimentar. Nu, gândirea este foarte importantă. Adică să încercăm să fim optimiști, să avem o stare pozitiv, o stare de bine. De bine. Sigur că da, socializarea, comunicarea, toate reprezintă epigenetică care ne influențează stilul de viață și ar trebui să fim foarte atenți la acest lucru. Bun, îi mulțumim Nicoletei pentru mesaj, așteptăm în continuare întrebările voastre. Văd că sunt multe persoane care se uită și mă bucur că este așa, vorbim despre femei, dar văd că sunt și domni care ne urmăresc și mulțumesc domnilor astfel încât să cunoască ce probleme pot apărea indiferent de vârsta femeii și dacă o poate ajuta, ce bine, adică, mă rog, să se ajute reciproc. Mai înaintăm un pic, 30, mai creștem un pic în vârstă, 30-35-40. Încep să apară, să știți, dezechilibrele hormonale. Deja? Tulburări, da, încep să, după 30, oricum, până la 35 de ani, până la 30 de fapt, dar zic 35 de ani este fertilitate maximă. După aceea, fertilitatea scade cu fiecare an. Deci, iată, nu trebuie să așteptăm prea mult să devenim mămici, dacă ne dorim Sigur. asta. Doar că femeia acum este ocupată și caută un serviciu stabil, un salariu din care să poată să întrețină copilul. Da? Sunt foarte multe mămici singure și este o problemă. Asta mă gândeam, și găsirea unui partener e foarte greu. Sigur, și atunci vârsta conceperii copilului a fost ușor împinsă spre 35-40 și de asta a și crescut rata celor
fertilizări in vitro și toate care reprezintă o oportunitate extraordinară, dar gândiți-vă ce înseamnă să bagi atâția hormoni, să stimulezi organismul femeii. De asta vă zic, când avem posibilitatea, facem un mic efort și să concepem copilul până la 35 de ani. Da, deci apar tulburările, atenție, acum, atenție cum am spus, la ovare polichistică, sindromul ovarului polichistic, care asociază pe lângă acele chisturi la nivelul ovarelor, rezistența la insulină, obezitate, colesterol crescut, infertilitate, tulburări de ciclu, amenoree, tulburări de fertilitate. Poate să apară, atenție, la fibroame, că avem niște sângerări, ciclul durează mai mult, sângerăm între menstre, endometrioza. 30-40% dintre femei prezintă endometrioză, care afectează grav calitatea vieții, dureri, tulburări la ciclu, dureri de multe ori insuportabile și sterilitate. Exact, da. Femeia nu reușește să rămână însărcinată. În această perioadă, la fel, chisturile, mastoza fibrochistică la nivelul sânilor, nodulii, care de cele mai multe ori sunt noduli, sunt benigni, dar atenție mare. Și aici să știți că stilul de viață, de asta spuneam, pentru femei are și mai mare rol pe balanța hormonală decât la bărbați. Pentru că folosirea alcoolului, fumatului, a mâncării tip fast food, după aceea folosirea acestor chimicale xenoestrogenii, da? Care sunt niște substanțe chimice sunt prezente și în mâncare, sunt prezente în produsele de curățenie, în cremele pe care le folosim. De asta este bine să folosim creme bio-eco. Doar să știți că dacă scrie natural, nu înseamnă, poate să fie natural extract de gălbenele și de sunătoare și restul să fie paraben și tot felul de excipienți. Deci, și atunci ce trebuie să scrie? Trebuie să vedem compoziția, paraben, 100% natural, sigur că da, și să vedem compoziția. Totdeauna este foarte bine să fim atenți ce mâncăm și ce punem pe noi. Deci acești xenoestrogeni, alături de mâncare aditivată, alături de stres, de obiceiuri nocive, pot să provoace tulburări de ciclu și tulburări la nivelul organelor genitale și a glandei mamare. Ca și emoțiile negative. Nu uitați, chisturile ovariene, cancerul ovarian, de multe ori asociat cu diferite neîmpliniri. Femeia se simte neiubită, are impresia că dă mai mult decât primește. Cancerul uterin, uterul ce este, casă, cămin, diferite probleme în cuplu. La fel, problemele la nivelul ovarelor, relații defectuoase cu copilul sau cu mama. Aceste emoții negative, și nu sunt vorbe goale, ci pentru că studiind puțin în antecedente toate aceste doamne care au venit, ca și cu endometrioză, stimă de sine scăzută, porți de-a lungul vieții un sentiment de vinovăție care de multe ori nu este adevărat. Da, și e păcat să se întâmple așa. Sigur. Uite, revine doamna Dorina Ciocea, ne-a salutat mai devreme, dar acum ne-a lăsat și un mesaj foarte lung, o să-l citesc. Cred că abuzează tinerii de produsele cosmetice care se știe că sunt de cele mai multe ori cu multe substanțe chimice și nu este bine. De viața sexuală, ce să mai zic, e dureros pentru părinți, iar pentru copii va fi mai curând sau mai târziu, din păcate. Trebuie educație sănătoasă, făcută atât în familie cât și la școală, să nu se mai promoveze chiar așa libertatea sexuală pe toate canalele, pentru că nu mai au nicio șansă copiii să fie sănătoși psihic și nici fizic. Faceți întotdeauna emisiuni interesante și utile și vă felicit. Mulțumim. Din suflet. Are dreptate doamna Dorina. De multe ori părinții au fost crescut sănătos, cu niște concepții sănătoase, normale, dar nu mai au timp să stea cu copilul și să-i dea o educație. Niciodată muncim să foarte nu... mult. Să muncim, da, și de multe ori avem nevoie de bani cu toții, dar dacă ai bani și n-ai sănătate și n-ai relație cu copilul și nu-ți vezi copilul sănătos și fericit, degeaba că pe aia îi dai pe doctor și pe medicament. Da. Și s-ar putea să ieși în minus. Educația este baza. Da. Mă gândeam, cu toate aspectele ei. Mă gândeam și dozare de vitamina D la vârsta asta, sigur, ca să nu sigur, avem mai târziu probleme? Da, pentru că eu zic că 80-90% suntem în deficit, clar, pentru că avem puține zile însorite și alea când le avem nu avem timp să stăm la soare. Cât mai durează acum concediu? O săptămână sau concediu de weekend, în serios? Da. Și atunci
totdeauna e bine, știți când se dozează, că atunci e cantitatea cea mai mică de vitamina D. Se dozează la ieșirea din iarnă, respectiv acum în primăvară, și la începutul iernii. Și iarna, nu la începutul iernii. Și atunci știi dacă ai nevoie să suplimentezi sau nu. Și atunci știm, un 2000, 1000, sunt persoane care zice, dar eu am vitamina D normal. N-au mai luat și le-a scăzut. Păi da, pentru că în timpul iernii ea a fost normală, dar nemai expunând la soare, deci 2000 de unități în timpul iernii până la 4000, 5000, de fapt ultimele cercetări arată că de la 4000, 5000 pornim, că este cantitatea care se absorbe. Că vă dați seama că ce înghițim nu se absorbe 100%. Bun. Iar expunerea la soare ne furnizează un echivalentul a vreo 10.000 de unități, deci este extraordinar și e și natural. Da. Hai să vedem. 40-50 de ani, mai creștem un pic în vârstă, 40-50, se apropie menopauza, deci e perioada intrăm în premenopauză și încep tulburările de ciclu, baie prea mult, baie prea puțin, vine mai des, vine la câteva luni, cantitatea e mai mare sau cantitatea e mai mică, apar și somatizările, psihosomatica, bufeuri, transpirații, suntem mai nervoase, mai agitate, avem tulburări de somn, avem impresia că nimeni nu ne înțelege și e un adevăr. Nu e musai să le avem pe toate și sunt femei care nu au bufeuri, de exemplu, pur și simplu sau intră la menopauză. Și nici nu simt că au intrat. Dar cu ce mă confrunt eu, cam 80% apar și din cauza stresului și a stilului de viață. Femeia, asta e, femeia este femeie, mamă, de multe ori e și mamă și tată, e iubită, e soție, e bunică, sunt foarte, foarte N-ai zis nimic de job, Ruxandra. Și mai e și angajată, activă, hiperactivă, superactivă, exact. Și ce ți-a mai rămas pentru tine, pentru sufletul tău? Nu prea mai rămâne. Nu prea mai rămâne nimic, aici e problema. Deci trebuie totdeauna să ne găsim timp pentru sufletul nostru, pentru că altfel anii ăștia nimeni nu ni dă înapoi. Ca și sănătatea. Femeile, tocmai și din cauza sau datorită acestor variații hormonale la care suntem supuse de la pubertate până la menopauză, suntem mai mult influențate de un stil de viață nesănătos. Suntem mai sensibile, zic eu, și de stres și de toate emoțiile negative pe care le avem. Uite, doamna Dorina revine și spune și copiii și adulții au mare deficit de vitamina D, iar medicii nu prea recomandă aceste dozări de obicei. Nu le recomandă, le cerem noi sau... Da, sau pur și simplu îi dăm, că nu se întâmplă la o doză de 2000 de unități, nu se întâmplă nimic, să știți. Nu există riscul că ai prea multă vitamina D. Chiar pentru că sunt foarte rare cazurile că acum se dau și vitamină D injectabilă și 10.000, foarte rare cazurile de supradozare. Deci la 2000 de unități nu riscați absolut nimic. Bun. Și pe lângă vitamina D și în special pentru cei care mănâncă pește de 2-3 ori pe săptămână e foarte bine, omega-3, dacă nu, luăm suplimentele sub formă de, sunt comprimate masticabile pentru copii, pentru noi sunt uleiul de pește. Bun, adică nu, și nici nu îți vine senzația aceea că pe vremea noastră ne dădea și nu era deloc un gust bun. Da. Acum copiii le mănâncă pe post de bombonele de drajeuri. Exact. Lucrurile s-au schimbat. N-am spus de ecografii la sân, cred că încă mai de dinainte de 40 de ani trebuiau făcute ecografiile. Sigur, mai ales pentru persoanele care au un țesut mai mare dezvoltat, ecografia nu implică risc, nu implică radiere, da? Și atunci putem să facem, sigur, ca și o ecografie abdominală, dacă sunt probleme transvaginale, neapărat mamară. Deci asta ar trebui să intre în rutina noastră, da? Anuală, să zic. Pentru că este foarte important. Mamografia mai încolo o facem. După 45. După 45, odată la un an, odată la 5 ani, depinde și de antecedente, ca și cu colonoscopia, da? De asta vă zic că informația pe care o luați de la medic sau pe care medicul ar trebui să vă dea este esențială. Asta ține de educație sanitară și de prevenție. Noi în România stăm foarte prost la capitolul prevenție și lumea nu e obișnuită. Eu mă bucur. Să mergem pregătiți și mergem când apar simptomele și uneori când apar simptomele este deja cancerul instalat sau sunt bolile care instalate. Sunt asimptomatice, cum este cancerul ovarian, foarte păcătos și cu o rată de diseminare și de mortalitate mare, pentru că el
semnele nespecifice, balonare, când vor apare semnele specifice, e deja târziu. Da? Și atunci, de asta ar fi bine ca printr-o simplă ecografie transvaginală pot fi văzute tot felul de probleme. Da, deci iată, este bine să facem aceste investigații, pentru că ne scutesc de lucruri mai grave. La fel, analiza sângelui, o dată pe an ar trebui Sigur, o dată pe an ar fi, că intră și în acel panel de gratuități. Exact, care deci este o gratuit, hemoleucogramă. La femei, foarte important, pentru că la ciclu pierdem fier și dacă avem un ciclu abundent sau prelungit, pierdem mai mult. Anemia, o sideremie, da, cu transferină. Trebuie neapărat dozate. Calciu, ionic, magneziu, pe lângă colesterolul. Și pe măsură ce înaintăm în vârstă, dozați-vă colesterolul. Dar mai sunt și acum pacienți cărora medicul le recomandă colesterolul total. Nu are valoare. Trebuie să facem acele valori, fracțiuni și în funcție de asta facem niște calcule ca să vedem care este riscul cardiovascular. Testele de inflamație, proteina C înalt sensibilă, care mi-arată riscul de boală cardiovasculară, homocisteina, fibrinogenul. Deci sunt toate astea, nu trebuie dumneavoastră să le știți. Astea trebuie să vi le recomande medicul, mai ales pentru cei care au o predispoziție, au o sensibilitate spre anumite boli. Să nu uitați, 80% din bolile cronice degenerative sunt datorate stilului de viață și 70-80% din mortalitate este prin aceste boli cronice netransmisibile, nu infecțioase. Să nu uităm și de tiroidă, că ar trebui să începem să o controlăm, nu, la vârsta asta. Mai ales dacă sunt... Tiroida de obicei să știți că dă semne, ori de ori de hiper. Cele mai multe cazuri și la femei tinere de tiroidită Hashimoto, care este o boală autoimună asociată cu hormon normal sau cu hipotiroidism. Dacă e cu hipotiroidism, aici stilul de viață și alimentație are un rol determinant în menținerea sub control a acestei boli autoimune. Pentru că știm că tratamente pentru boli autoimune nu prea avem. Și atunci, de tipul tiroiditei Hashimoto, și atunci stilul de viață, alimentația este chiar foarte important. Bun, iar dacă femeia a fumat, poate că își reevaluează așa cum își face o spirometrie, o radiografie pulmonară, poate renunță, pentru că și tenul are de suferit. Asta sigur. Tot organismul, da. Sigur. Bun, deci iată, mare grijă. Ne apropiem de menopauză. Ne-am apropiat de menopauză, deja. E o etapă normală pentru unele persoane, pentru unele femei apare cu mici simptome pe care le depășim, pentru altele apare cu mari simptome care își pun impactul asupra calității vieții și de asta nu trebuie să le lăsați. Mergeți la medicul ginecolog, poate vreți și el și dumneavoastră să urmați o perioadă mai scurtă de timp un tratament hormonal, dacă simptomele sunt foarte accentuate. De ce nu? Și în urma analizelor, dacă e recomandat tratamentul. Exact, deci asta e clar decizia medicului ginecolog și a dumneavoastră. Dacă nu, avem tratamente naturale cu plante care chiar ajută, pentru că ele ne reglează balanța de estrogen și de progesteron, clar. Și uite, mai am un mesaj din partea Iulianei Ion care ne salută și spune: colagen după histerectomie se poate administra și care ar fi schema sau ce alte suplimente ar fi utile? Deci după histerectomie, și Iuliana ne mulțumește și spune că ne urmărește cu drag. Îți mulțumim, Iuliana. Vorbim și despre colagen, el scade după o anumită vârstă, începe să scadă. Deci e bine să luăm Sigur, absolut, atenție la colagen. Acum am studiat și o problemă a colagenului. Se pare că cel de natură, el e de origine animală, clar, cel de natură bovină este cel mai bine absorbit și trebuie să aibă greutate moleculară mică pentru a se absorbi așa cum trebuie. Ne ajută pentru piele, clar, dar ne ajută și pentru oase, articulații, unghii, păr. Și mai există și acid hialuronic cu colagen. Sigur, există și cu MSM, care la fel are un rol benefic. Sunt foarte utile. Sigur, da. sigur. Să nu uităm de osteoporoză. Da. Dex a făcut, nu? Acel control al oaselor. Al oaselor, exact. Ce se întâmplă cu este ele. bine și dacă e bine, îl mai repetăm dacă ne recomandă medicul. Dacă rămânem pe o anumită perioadă de timp, înseamnă că nu vom face. Foarte multe femei nu prea am întâlnit care să scape, cel puțin o osteopenie, da? Și aici tratamentele sunt revoluționare, se fac și o dată pe lună, trebuie doar să mergeți să vorbiți cu medicul reumatolog sau endocrinolog. Osteoporoza este dușmanul tăcut
care nu ne ucide, dar ne poate da fracturi. Și să nu uităm, spuneam, odată intrată la menopauză, femeia își pierde protecția aceea cardiovasculară, deci există risc cardiovascular. Prin absența estrogenilor. Și atunci sigur, consultul și la cardiolog, să vedem, sigur, nu un EKG, o ecografie la nivelul inimii. Sigur, și ar fi bine să avem toți acasă un tensiometru, că acum e așa de ușor. Și ne luăm tensiunea și vedem dacă începe să crească, că s-ar putea să fim hipotensivi și la un moment dat să înceapă să crească. Atunci, și în primul rând, când ne crește tensiunea, atenție, acționăm pe stilul de viață. Stres, odihnă, prea mult, poate mâncăm prea sărat, mâncăm aditivat, toate au importanță. Apă. Poate nu bem suficientă apă, exact. Vitamina D intervine și în reglarea tensiunii, are un rol benefic. Și să nu uităm și de endoscopii, colonoscopii, sigur, la fel după 45 sigur, de ani ar trebui făcute. Și astea recomandate de medic, sigur că da, dacă avem probleme sau dacă avem antecedente în familie. Cred că suntem pe final. Am ajuns deja la final? Am ajuns. Știi că mereu zboară timpul ăsta. Zboară timpul, așa e. Dar mai povestim și altă dată. Sigur, sigur. Deci, important e, doamnelor, să ne simțim bine în pielea noastră, indiferent de vârstă, să ne păstrăm atitudinea optimistă, să ne păstrăm stilul. Stilul n-are și feminitatea n-au legătură cu vârsta biologică, nici cu moda, ci pur și simplu să fim noi autentice și să ne iubim. Dacă noi ne vom iubi, și cei din jur ne vor iubi. Exact, anii trec, dar să treacă frumos și dacă putem, nu știu, să arătăm mai bine, bineînțeles, în primul rând sănătoase să fim, asta este cel mai important, dar dacă se poate și să arătăm mai bine cu niște ani față de vârsta pe care o avem. Dar ne exagerând, pentru că niciodată o femeie la 50-60 de ani care și-a făcut o felul de intervenții nu va arăta ca la 30. Se văd, clar. Nu mai știu cine a spus, o fată trebuie să fie cu minte, din două cuvinte, cu minte, o femeie cu atitudine și o doamnă cu clasă. Ce frumos! Și uite, mai aveam aici Victor Hugo ce spune: frumusețea fizică este incompletă dacă nu este animată de frumusețea spirituală. Adică să fim frumoase și pe exterior și pe interior. Ce frumos! Ruxandra, îți mulțumesc, întotdeauna e o plăcere să povestim. Mulțumesc și mă bucur că mereu vii cu citate, cu lucruri foarte frumoase. Așa, cu vârsta capeți înțelepciune. Dar vârsta e doar o cifră. Da. Importantă este energia. Corect. Să le păstrezi la cote maxime și te aștept să mai revii aici la Doctor Medica. Îți mulțumesc din suflet și să ai o primăvară minunată, să fii sănătoasă și voioasă, ceea ce vă doresc și vouă, și doamnelor și domnilor. Urmează o scurtă pauză, apoi revenim și vom discuta, așa cum spuneam, în studio va sosi domnul dr. George Ovidiu Muntean, medic primar, ortopedie și traumatologie, doctor în științe medicale, coordonatorul Departamentului Chirurgie de la Spitalul Regina Maria din Brașov. Spuneam că vom vorbi despre protezarea șoldului. Uite că m-am bâlbâit. Revenim în câteva minute, mă grăbeam pentru că știu că trebuie să luăm pauza.